Bine v-am regăsit la un nou videoclip. Eu sunt Eliza și astăzi ne vom juca Call of Duty. Nu uitați, după ce se termină videoclipul, să dați like și subscribe dacă v-a plăcut. Ne vom juca un battle. Să dăm start. Au stat așa puțin. Revin când mi se poate juca. Am reușit să ne jucăm. Uitați chiar acum. Să așteptăm. Nu mă joc battle-ul dacă acum vă întrebați. Mă joc chestia asta. Sunt două, dar eu am ales pe una, pentru că sunt mai multe mape și mult mai mișto mapele. Am level 14, level 17, level 15, level 15, level 17. Foarte bine și da. Îmi place asta. Îmi place mapa asta, e foarte bună. Pre-match. Este pre-match, doar că nu să pot să omori adversarii. Este foarte mult mapa asta. Special Fortress. Așa. Să să aici, nu știu. Aici îți dă invincibility. Pentru că mă joc pe prima, pentru că pe a doua nu prea am mers. Ne vede că urât! Trebuie la 50 de kill-uri. Bă, oameni buni, 50 de kill-uri! Dacă nu v-ați mai jucat Call of Duty, e un joc foarte realistic. Îmi pare rău dacă nu v-am spus. E posibil să nu v-am spus, să mă uitați. Ce-a scăpat? Sau nu știu, n-a scăpat, nu știu. Păi e greu. E greu. Când ești aia cu forțele. Deci, urât. Până era în spatele meu, eu nu știam de unde trece, dar am trăgea la mine. Trăgea în alt coechipier de-al meu, cred. Gata. Ați văzut să se notă în burtă. Era o mică animație. O secundă, două. Mă duc peste ei, în bază la ei. Se omoră. Că s-a terminat joaca. Gata. Gata, fără joc. Ce vrea, mă, și ăsta? Ăsta. Patru ca băiat. Tot l-am văzut. Nu mai contează. E greu. Credeți-mă. E foarte greu. Trebuie să omor! Am dat. Nu ia! Da, acum i-am dat. Ăsta e de-al meu. Ce facem asta? Ce chestie? Nu înțeleg chestia asta. Ce tare. Nu mort. 17 la 20. Pierde. Cred. Asta e. Dacă vă întrebați ce Dumnezeu le face aici, încerc să câștig. Și să câștigi înseamnă să dai spam. Să te miști foarte repede și să încerci. Asta e. Să încerci. Dacă încerci, ce are invisibilitate! Bă, invisibilitate! Oh, asta e. Dacă au invisibilitate, invincibilitatea aia nu permanentă. Poate
poate doar dacă bagi bani în joc. Pentru că poți să bagi bani în joc, dar nu știu dacă poți să-ți cumperi invincibilitate, pentru că asta n-ar mai avea jocul farmec, evident. După cum vedeți, suntem într-un cartier. Și dacă pe spate ești nebun, m-am murit. Avem 36, 37. Bă, nu te cred. Bă, nu te cred. Veni la noi. Au venit la noi, bă, nedrenici. Nu știu cum se zice. Au venit la noi. M-am venit doar la ei și au venit și eu. Atunci am făcut praf. Ce? Ce? L-au omorât? L-au omorât că sunt în fața mea. Stai că îl duc la ei în bază. Adică, bă, îl duc la ei în bază. De ce nu? De ce nu duc la ei în bază? Asta să salveze multe vieți. O să omoare mulți, o să salveze mulți. Abia-am făcut atâtea. Mai trebuie 2 kill-uri. Asta e. Și nu ne mai trebuie 8. Da, e atât. Păi, ce să zicem, cam acesta a fost episodul de azi. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să dați like și subscribe dacă v-a plăcut. Și ne vedem data viitoare.